Bună, bună, lume bună! Ce mai faceți? Astăzi am deosebită plăcere să vă prezint unul dintre cele mai colorate cartiere, este de fapt o străduță. Apoi vreau să vă duc în parcul cel mai vechi din Milano, care a fost inaugurat în 1939. Și după această plimbare prin acest parculeț vechi, surpriză, o să vă arăt niște păsări flamingo. Sunteți gata? Haideți cu mine! Am dorit să filmez acest loc deoarece mi s-a părut o oază de liniște și mai ales o oază de culoare într-un oraș destul de gri și foarte frenetic. Povestea acestei străzi, cartier, numit Cartierul Grădină, începe în 1889, când un grup de prieteni care visează un cartier în care locuitorii să poată dispune de mici vile la prețuri accesibile, într-o zonă liniștită, pornesc acest proiect. Așa ia naștere o cooperativă muncitorească ce va proiecta extinderea acestui cartier. În decursul anilor, locuitorii de aici au încercat să înfrumusețeze casele lor, colorându-le în tot felul de culori pastelate și împodobind grădinile cu tot felul de plante care mai interesante și exotice. Din păcate, cele două războaie mondiale au dat peste cap acest plan de extindere al cartierului, iar ceea ce rămâne din acest romantic proiect este doar strada Lincoln. O stradă destul de mică, se poate străbate în câteva minute. Aceste case, cu influențe puțin nordice, amintesc de arhitectura caselor din Dublin. Ele au fost pe alocuri comparate cu cele din renumitul cartier englezesc Notting Hill. Un alt termen de comparație este insula Burano din Veneția, datorită culorilor pe care le putem observa. Sau casele din regiunea de mare, din nordul Italiei, regiunea numită Liguria. Nu vreau să uit un aspect important, și anume că aici locuiau muncitorii care au dezvoltat mai multe industrii în această zonă din Milano și important e că aici se afla o celebră gară, prima care făcea legătura dintre Milano și Veneția, în Porta Tosa. Se pare că biletele de tren se puteau cumpăra dintr-o cafenea, vorbim de anul 1846, dar această cafenea, numită Café Gnocchi, este una dintre cele mai renumite din oraș. Aici se perindau artiști, poeți, jurnaliști, intelectualii acelei perioade. Mi-a făcut o deosebită plăcere să vă prezint acest colț de liniște și culoare. Sper că și vouă v-a plăcut și dacă v-a plăcut, aștept în comentariile voastre. Sunt în drum spre parcul Guastalla și sunt foarte entuziasmată pentru că l-am descoperit și pot să vi-l arăt și vouă.
Este cel mai mic și cel mai cochet dintre parcurile orașului Milano. O oază pentru un relax bine meritat, considerând că se află la câteva minute de Piazza del Duomo și foarte important pentru cei care își doresc un prânz, un picnic, o plimbare și o deconectare în mijlocul naturii. Are câteva mistere, haideți să-i descoperim împreună aceste comori ascunse. Și după cum vă spuneam, este unul dintre cele mai antice parcuri din Milano și cel mai mic și primul inaugurat în 1939. Dar povestea lui începe mult mai de mult, în anul 1555, când aici se aflau colegiile, aceste construcții galbene pe care le puteți observa, dorite de Ludovica Torelli, o contesă de Guastalla, de aici și numele parcului. Aceasta fiind văduvă, hotărăște să ofere prin acest loc un refugiu fetelor aristocrate, să le ofere educație, astfel încât să nu ajungă să fie închise în mănăstiri sau să ajungă să aibă probleme în viață. Mi s-a părut interesantă această poveste. Ceea ce m-a surprins aici este prezența acestor copaci seculari. Putem observa platani, arțari, frasini, tei, castani și sunt în număr de 183, m-am informat, printre care și o specie adusă din America de Nord, așa numitul catalpa sau copacul trabucului pe care îl puteți observa aici, cu un trunchi atât de strâmb încât a avut nevoie de o susținere destul de ingenioasă oferită prin aceste tije metalice. Este un copac la umbra cărora se poate face un picnic. Sunt foarte mulți tineri care aici, în mod normal, își iau prânzul sau lumea care vine în pauză de masă sau efectiv în weekend pentru un picnic într-un mod foarte relaxant și plăcut. O statuie în partea stângă a parcului poate fi observată, înconjurată de băncuțe. Un templu neoclasic cu prezența unei nimfe a lui Luigi Cagnola, un renumit sculptor dintre anii 1700 și 1800, iar elementul cel mai important este acest bazin cu apă, înconjurat de o balustradă în stil baroc și bineînțeles că se pot observa și mai multe specii de pești, printre care și cei roșii care nuată foarte relaxați. Pare că aici era de fapt o crescătorie adevărată de pești. În acest fel se asigura și mâncarea fetelor care trăiau în acest colegiu. Vă las cu aceste imagini, cu speranța că vă puteți relaxa, așa cum am făcut eu, plimbându-mă pe aceste alei și prin acest parculeț antic. Și ne îndreptăm spre cea de-a treia atracție pe care vreau să vă prezint. Mă aflu în centrul orașului. Este destul de liniște, îmi permit să filmez.
Cea de-a treia atracție și ultima din acest vlog este povestea vilei Inverniții și a păsărilor flamingo. M-a fascinat pentru prima dată când am trecut pe lângă această grădină să aud sunetul unor păsări exotice și atunci am zis hai să caut povestea lor și să vă împărtășesc aici. Inverniții a fost un antreprenor de succes, cel care a construit Imperiul Brânzeturilor, care poartă numele. S-a retras la Milano, în această vilă, cu o grădină fascinantă, și și-a adus aceste păsări neavând copii și pare că le urmărea ore în șir de la fereastră. Ele se află în continuare aici, fiind aduse în 1970, se află aici pentru că el a specificat în testamentul lui că acestea pot să fie îngrijite și tutelate de către fundația care ulterior îi va purta numele. Păsările sunt foarte bine în această grădină, s-au obișnuit, nu zboară pentru că lungimea penelor este controlată în mod special. Vila se află la numărul 9 de pe strada Capucini din centrul orașului Milano, dacă veți avea ocazia să vă aflați în acest oraș. Dragii mei, atât a fost pentru astăzi, sper că v-a plăcut și că vi s-a părut interesant ce v-am arătat. Vă transmit tot ce e mai frumos, toate cele bune de aici de la Milano și pe curând. Nu uitați să dați un subscribe și mai ales un like, asta ca să fiu și mai motivată de acum încolo. Vă pup încă o dată. Pa, pa!